On this motherfucker London to Jamaica. Hei, salut! Sunteți pe canalul Prank TV și astăzi se deschide un nou concurs cu o licenție Minecraft. Eu cred că cei care joacă în această joacă știu ce e asta licenție, dar îndeoseb pentru cei care nu știu, licenția deschide mai multe posibilități în Minecraft. Așa că pentru a primi această licenție trebuie 1. Să vă înscrieți pe canal, 2. Să puneți un like, 3. Să faceți un repost cu video-ul nostru și 4. Să lăsați un comentariu cu cuvintele eu particip și Skype-ul sau linkul de pe 8.ru al dumneavoastră. Rezultatul va fi pe data de 26 iunie, așa că la revedere, o zi bună, ne vedem peste 10 zile.